Salutare tuturor, noastră Bye Vlog. Astăzi suntem pe vreme de vânt. Am ieșit un pic la plimbare, chiar dacă poate foarte tare. Uitați și voi ce tare bate vântul. A fost și o salvare aici la spate, nu știu ce. Cred că aia a plecat, acum vedem imediat. Trebuie să facem doar două stânci și după aia vedem dacă aia era. Suntem aici pe minunata Bestie Gri și foarte îndrăgită de voi. Dar se pare că această salvare era parcată pe acolo. Am pus un pic pauză că era un vecin. Și dăm doar pe foaia a doua. Am reparat schimbătoarele. Am schimbat și cablele pe ea. Pare că nu am spus. Sper să mă bine pentru că acest vânt bate îngrozitor. Am scos doar afară de 50-60 la oră. Și cel mai probabil să și plouă la noapte, toată noaptea. Dar e mai bine că au fost până acum 30-37 de grade. Și sincer am cam sturat de căldură. Mai trece și un pic ploaie. Nu vreau nici secetă, dar nici foarte mare umezeală. Deci cum e acum și ploaie și umezeală, e perfect. Mai cârie și bicicleta asta. La computer de bord încă nu am apucat să schimb bateriile. Mâine sigur o să o să merg și baterii din piață. La computerul acesta. Pentru că nu mai are baterie. Dar după ce schimbăm bateria o să meargă. Oricum de când i-am scos-o am făcut vreo 40 de km, cam așa. I-am scos-o, mă rog, de când nu mai funcționează. Mai bine zis. Se ține destul de bine pe gropile alea. Și aici la urcarea aceasta. E o urcare destul de abruptă, dar scurtă. Și grava asta aici foarte bine amortizează. Hai să-i dăm șoplanul, chiar dacă cel mai probabil nu o să mă aud. Trebuie să vorbească și vântul pe episod. Nu știu ce am face așa pe foaia 3. A, gata. O, trebuie să fie fix aici unde e H, ca să nu mai încări așa. Deci trebuie să dau mai întâi așa. Și după aia așa. Să mai încări. Gata, am găsit și pentru foaia 3 acum trebuie. Hai să luăm și pe aici la stânga. Tot de jur împrejurul blocului am rămas momentan. Mai ales pentru că este această oră. Pentru că este vreo... Imediat o să vă zic și ora. Dar să ajung la Logan să mă opresc pentru a verifica cât este. Pentru că pe telefon mi-apare când filmez. Ok. Vedem aici pe ăsta. Doar pornește, dar de cronometrat nu mai cronometrează. Este ora 19:38. A, și da băieți, mâine o să apare iar videoclip nou, super blană. Abia aștept să-l postez, să-l vedeți și voi. Pentru că am filmat ceva super tare. Un top 5 mașini, parcă. Nu mai știu câte erau, dar parcă top 5. Sub 15.000 de euro, foarte bune de familie. Pentru că canalul nostru acum se numește Autoro. Vreau să mă bazez mai mult pe chestii auto și din când în când și de bike, de biciclete pe românește. Aha, se putea să-mi iau groapa aia. Cauciucurile astea au mâncat ceva drifturi de când am luat de astă vară. Haideți să vedem cum se prezintă.
Ne oprim tot aici la Logan, desigur, cu o frână din asta nebunească. Ok, haideți să trecăm. Când bate. Da. Camera pe față. Roata pe față, mă rog, și pe spate. Pe spate s-a tocit un picuț. S-a mai jegărt, așa, dar vine rău duc la Lucoil, la spărătorie. Am văzut că mi s-a oprit filmarea, dar nu știu de ce. Și nu știu de când. Mai am și probleme de astea, uitați acolo ce a început. Mai să vezi că se rup copacii, ia uite și aici. Și este și destul de norat afară, adică se adună nori, s-a anunțat furtună diseară. Ploaie cu vânt și cel mai probabil și fulgere și tunete. Dar nu știu sigur. Dar m-am gândit că poate mâine probabil să nu pot să ies afară cu bicicleta. Și am mai ieșit acum pe seară. Auziți cum s-aude vânt. Ia auzi-l. Uite aici. Aici vânt. Aici vânt, mă. Cred că nu mă o să mă aud mai deloc. Dar din câte se vede, haide că am merge pe ce. Hello. Doamne. Oh, da, e cu praf să hai, am băgat aici piciorul. Mi-a băgat în ochi. Da, să mă opresc, să mă scotur un pic în ochi. Mai trag niște praf. Aoleu. Și eu cu vântul ăsta așa. Am zis că e mai de rafale. Uite și Logan s-a îngălbenit, este al nostru, da. Hai să vin mai arăt și vouă. Vă sper să nu se rupă din copac cu el în seara asta. Sperăm că nu. Uite-l și s-a făcut pe el. Spălat vineri. Și azi e miercuri. Deci în 5 zile s-a jegărit de tot iar. Mai stau un pic și o să ies și eu în casă pentru că nu vreau să mă prindă pe aici o mare furtună. Mai dăm vreo 2 ture, că să facem încheiere la bike vlog. Dați mergem și până înainte și înapoi, după o tură de bloc și aia e. Dăm destul de repejor. Scoatem pe liber, să întoarcem aici bine, hop. Stai spre ce și ne-am spus, da? Hai să-i dăm voie. Probabil se ia groapa de pe spate. Skoda Octavia 3. Ah, groapa, am ieșit. Hai, mă. Mai îmi faci probleme schimbătorul ăsta, că de câte ori l-am tot lovit. Opa, așa, mă, dar ține bine rău frâna pe față. Ține pe naiba. Decât așa ca să audă, dar de frâna destul de greu, că iar vânt. Hai că uitați și voi. Deci acum merg, frâna la maxim. Și de-abia s-a oprit. Și pe spate nu păsfioară că sunt cam stângaș cu mâna stângă pentru filmat. Sper să mă aud. Aoleu, are praf. Deci să închid ochii, dar nu vreau să-i închid, că poate avea apare vreo mașină în față, Doamne ferește. Hop, așa. Dacă știam că așa am luat și eu ăia zi ochelari. Bă, dar ce vânt! Ce vânt, Doamne! Mai dau o tură, că nu vreau să intru prea devreme în casă. Dar bine să mă apuce furtuna aia mare. Bate, mă, bate. Poate, Doamne ferește, să nu se facă vreo tornadă. Că în toată țara s-a anunțat vijerii și ploi.
Unde mai ieșicăm și astea. Opa, hai unde e pe a doua. Foarte probabil să facă și tornezi. Tornade, pardon. Nu tornezi, că impropriu spus. Au dat snorii. Hai, iarbă. Mai și încolo niște nori. Poate acum să plouă oricând. Acum merg în fața blocului să sunt și eu la interfon să intru în casă. Că s-a pus această ploaie. Ploaie, mă rog, vântul ăsta puternic. Și nu-mi place. Haide, dă o patrie. Dă o patrie noastră. Gata, mi-a dat o patrie. Nu uitam pe trotuar, nu e nimic, ne băgăm pe trotuar atunci. Hai, covertorii parcă un pic mai liniște. Am văzut și o mașină răsturnată de dimineață. Răsturnată era la televizor, că până am ajuns la locul faptei au luat-o și au pus-o pe roți. Am prins o lovită. Am o poză la mașină și o poză la ciopuri. Da, mai ușor, așa. Salut aici. Da, băieți, cam aici cu acest episod. Cu a fost Alex Gușu și județul Neamț, dar mâine, nu știu la ce oră mâine, dar mâine sigur ne vom revedea. Cu acel clip cu mașinile. Eu sper că v-a plăcut episodul. V-am lăsat. Pa, pa!